găsit la un nou episod. Data aceasta vom juca CSGO. Alături de mine sunt doi colegi, el este Emi și Edi. Salut! Hai, unde mergem? B? Hai B. Dăm oraș frumos. Sper că data asta ne auzim, Adi, nu? Și eu sper, dacă nu punem fără sonor. Ajutor! Unde? E window. Sus, Edi. Mamă, Edi, mamă! Mamă, Edi! Du-te! Mamă! Spartul ăla! Tunnel! Behind you, tunnel! N-am putut să-l iau. Nu Băi, știu, am plantează făcut- bomba. A, nu-i. Ăsta. Cine îți plantează bomba că m-a omorât? M-ați Cred că vor da cu mine sau cu ăsta. Am crezut că e de asta. Da, primul rundă fail. Băi, am făcut un kill față de voi. Vii pe ăla din Face dat. țico. Edi, ia tu bomba. De ce? Da, că Ai ești. crezut că ești mai competent sau? Ești mai nașpa, ia tu bomba. Acum, Adi. Adi, tu ești cățelul nostru, ți primi după noi. Ha, ce glumă bună. Cine mă sună? E, suna mai. Îmi place că faceți bloc. Ce unul s-a pus AFK? Mă omoară. L-am luat. M-a luat! Mi-a dat grenada. Știu eu. Și țigan. Unde era? Aoleu. Oh, good job, man. Oai, am lovit pe ăștia. Am dat de ca. Am dat de din, n-am mai putut nici eu. Full buy, my friend. Da. Nu voi să trăsesc. Mi-a aruncat bomba și ai fugit ca țigana. Ca țigană. Mamă, nu merge. Am făcut și de la mă omorât. Mamă, fugi, că e împit. E împit. Cât tâmpit? Știu și eu cum nu-i tâmpit. Ai cum de aici? Vă dau bomba și vă duceți de aici, hai, plecați. Ue. În spatele tău, Edi. Putem, mă, Edi, hai. Eu țin spatele. Vezi că eu nu în site. Acum mai dau grenadă, stai. Da, nu mai în site. Unde? Așa, Plantează. apără-mă. Bine, Bun. mă, bine. Ăsta e gameplay, bă. Da, man. Am făcut echipă bună. Cațgani. Cred că ar trebui să încep să... Aoleu. Ai 6 cu 2, Edi. Stai, bă. Cred că ar trebui să încep să joc cu Emi. Avem un bot. Las, că e bun. Cum adică ar trebui să începi să joci? Nu, cu tine să joc, mă. Fă-mi burst. De nou, Edi. Poți să stai aici sus? Hai, plecați de aici, plecați! Duceți-vă bine. Nici eu n-am vrut. Stau eu aici. A, de unde te duci? Vină cu mine. Și-a luat că vin și eu. Be clear? Tu pe cine întrebi? Pe botul ăla? Nu. Unde e ultimul? Aoleu. Așa. Bun. Eu am făcut încă.
Nu știu de bă puțin. Parcă ai fumat. Știu. Parcă. Dar cum adică? Hai tot așa, făm boost acolo. Hai că mi-am AVP. Bine, dar mai întâi făm, adică uite puțin. Nu, ia-l pe Adi, ia-l pe Adi. Adi, hai cu mine tot acolo lung și făm boost. Crăcești tu alea. Andy. Hai mai repede. Ce-ai mâncat? Ce vrei că-ți dau și frate? Hai, pun-te acolo. Ștași din gură. Hai, pleacă, dar nu te du pe lung. Băi, a dat bomba butului și nu mai vine după mine acum. L-am cam lovit. Adi, du-te și ia bomba. Îs- Ajutor! M-a omorât. Vezi că e unul lung. Ești nebun, o planta botul bomba. Bine. Edi, dar nu mai fura. Ce? Că nu știu pe cine ataca, dar știu că ataca. A, du-te pe noi să vezi cum se joacă. A, bis. Abuf. V-ați de tine cu... Adă Zero. buf. Adă buf. Stai, Adi are 2 kill-uri, ești nebun? Adă buf. Eu am 3. Adă buf. Și eu am 8. Adă buf. Eu am 8, dar nu cred că trebuie să mă laud, nu? Bă, dacă ai bani, ia-ți un AVP. Dă-i lui Adi acau. Nu vreau. Deocamdată. 1, 1B. Dă web. Tu Ce vrei, mă? Ai făcut bloc. Va. Only 2B. Hai short. Nu te du, Adi. Hai short. Vezi că mai e unul. Stai, Adi, nu te du. Stai, nu te du. Dar îmi place, vreau... Stai. Stai așa dacă dau. Edi, Ce? tu furi. Nu fur, eu doar vă apăr. Nu trebuie mai Nu ciudat. furi, dar la săraci. Du-te iar furi. Vreau să te lam. Vreau să te lam. Adi, sper că să-mi vezi. Mă să mai furi unul, stai să vezi ce-ți fac. Nu vreau să te lam. Nimic altceva. Oricum mai aveam vreo 12 clan. Ia uite, ai și mulți bani. Eu, dar cum adică? Tata, cum adică? Ai mai mulți copii. Eu filmez, dar mai mult vorbiți voi. Uite, nu contează. Tu. Care n-ai mă? Tu-i morți lui. A, tu ai dat în mine, eu am dat în tine. Hermai nu a atacat, bă. Dar lasă-l că... Hai că se descurcă Hermai ăsta, au făcut bine cu ăsta geaba. Emi, cum ai? Adi, cum ai murit? Nu știu. Eu mă descurc cu pingul ăsta. Sunt bun. Hai că e unul acolo. Wow, Leo, mi-a dat una. Așa mă luat. Am ping mare, am ping mare. Tenas. Ai 74, pingam 132. Aveam mai înainte 200. Vezi pe short și pe CT. Eu nu, pe acolo. Uite. Așa, bun. I-am dat prin ușă una. Să-l vezi tu AVP-ul, te rog eu mult. M-a luat. Am dat pe deasupra lui. After he win the competitive, Mai era unul! he can save that bitch. Nu are timp, nu ai timp, nu ai timp, nu ai timp. Ai murit, mori. O zburat, ai văzut? O sărit și-o bubuit bomba. Și-o zburat. Asta și asta. Mi-am mai luat odată AVP-ul. Dar am ping mare. Come on, my friend Vipera. De ce ți-a luat AVP? Dacă faci un kill și mori, Hai de capul meu, aveam câte AVP-uri? să te-am full AVP?
Nu știu, dar știu că suntem noi 3. Hai în B, hai în B, 2B. hai în B. Hai că eu țin long, mă uit pe long, că... Hai, Adi. Cum adică, hai, hai. How many? Stai așa, îți dau... E unul short, beții. E unul la tunnel, beții. Adi, du-te tu, Adi, du-te tu. Ultimii 2B, băieții. M-au luat! E salvează mă AVP-ul de pe mid. Careva. E pe mid AVP. A. Hai, na. Hai, duceți-vă na. Că amândoi B. Eu am mai multă viață. Unul e uș și unul e... Cum tu iei aici? Nu, fugi! Trebuie să faci avânt. De mai în spate. Pe mid de AVP-ul meu. Avalanche. De ce, nu-ți place? Ba da. Hai că eu CT, CT, CT. City, mă. Mamă, te-aș Du-te că aveam ținta pe ele. Adi, nu te băga. Vezi că eu nu pe CT. Da. Mersi când spui abia la... Cu pe amândoi. Cred că o dat ace ăla. Nu, nu dat. Mă omoră și pe mine. Da, dar nu dat, eu zis. Au făcut mine, este de fapt. 4 kill-uri. Da, că a făcut. E 6-2. Uite, Da, a făcut semi. făcut mine ace. Semi. Mine, eu cred că ar Mine veni la... semi. Mine, cred că ar veni la vreo 3. Unde mergem? Hai, ia. Aoleu. Adi, dă-mi AVP-ul. Tu n-ai făcut nimic acolo, dar hai spune. Edi, îmi faci o favoare? Hai că te bustez. Nu, serios, îmi faci o favoare? Care? Mâine la școală poți să aduci căștile tale? Eu tot timpul le-am la mine. Nu, dar poți să mi le împrumuți, te rog? Vezi că e jos. Poți, Edi? Da, aș putea, de ce? Adică să mi le împrumuți la școală, pentru că căștile mele se întrerup. Adică nu mai merg, s-o întrerup de la mufă și nu. One short. Apără-mă. Totuși filmăm, nu? Băi, da, strâmbe, știi. Băi, faci de tine. Deci când spui Edi, mă gândesc... La fratul. Uite un pic la scorul meu, 12 cu 5, el are 2 cu 7. Și când mă gândesc că... E short. Aoleu. A, te-a omorât. Da, era unul la pit. Cât ai? M-am băgat ca prost acolo. 12 cu 6, tu? 2 cu 7. Hai, frate, luați-l. E 6 cu 6. Era cu să moare pe celălalt. Așa am crezut asta. Amândoi aveau AVP. Nu mai am bani. Adică am foarte puțin. Hai să dăm oraș, B. Sigur? Uite ce pe 90 am, parcă e tricotat. Ia rângă-l. Tear down. Eram sigur. Hai, rapid, B. Dacă mor aici... Hai, da, intră. Aoleu. Cum ne-a auzit ăla? Și dă Cine? flash B. Nu, ai au dat. Flash-ul. M-a omorât! Window. Nu, nu e window, că l-a omorât mai înainte. Și cum m-a omorât? Plantați bomba. Sau window, te-a omorât și l-a omorât după aia ăla de la noi. Hai, că nu mai are mult. Mamă, dar nu vreau să rămân cu scorul ăsta. E de are scor mai bun, cu fură kill-urile. Dar cum adică? Așa e. Altul. Le fura și lor. Băieți! Ui, a crezut că e după cutie. Nu-i dați plus, hai, mergi.
Știu când îi dă. Ai lag, Edi. Fugi că te așteaptă. Mamă, Edi! Vezi cum moare acum Edi. Nu! Mamă, la limită. Edi, îmi dai și mie, te rog, AVP-ul? Sau un AK? Unde ești? Aici. Oh, unde ești? Stai, așteptăm o leacă. Îți dați AVP-ul că am uitat mai lagul. Da, dă-mi una ca sau... Tu vezi câți bani au? Am 2000. Hai, cum pur singur. Mă gândeam că știi. De-aia ți-am spus să-mi dai un AK. Și tu ai spus asta că-ți dau AVP-ul. Mamă, îți doi aici. Dă-te! Verdi, Edi. Verde. Aoleo! Nu mă lăsați. Vezi, mai e unul, mă. Așa. Oh, l-am luat. Ia bomba, du-te în față. Vezi că-ți dă short, Adi. Uite bomba în stânga. În spate! Așa ai luat-o. Bă, du-te pe lung, nu merge, așa. Du-te pe aici. E long, vine. Ai unul lung. De fapt, cred că doi. Mamă, am mișcat o leacă acolo mouse-ul. Știi tot la ele. Inteligentă mișcare. Să mai fac. Am mișcat așa o leacă și am dat Avem plângă. un bot. Da, dar măcar să-l țin. Hai, Edi, hai cu mine mid to B. Să nu ceri cu... Ai, arunc un smoke în față, Hai pe acum. pentru că are AVP. Și hai. Așteaptă smoke-ul. Așa, dai. Dai mid to B. Stai că avem un numet. E unul mid? Da, Mhm. îi vezi că ai unul la gust. Ia-mă AVP-ul. Și eu AVP-ul. Vezi că e pe 90. Dai mori. 7 cu 5. Dar chiar că n-am ajuns să scor ăsta, că nici m-am uitat. 2, 4, 2... Hai să facem mico. Am avut vreo 6 runde la rând câștigate. 5. 6. Mă duc să iau bomba. Cum iei bomba de la bot? Apeși E. Mamă, dar cum aprinde numai pe mine ăla? Păi dacă tu ești singurul din fațele. Am luat Frate, lasă-mă. Ia, ai luat botul bun. Da, cu băciulie, Adi. Da, de nici nu știi Deci să le... stânga. Nici nu știa de ne vine. Plantează-o. Prostule, plantează-o. Oh, E unul tunnel. să fie, i-am aruncat o grenadă. Da, încă este, haide. Nu se ăla. Mai este unul. One is Aoleo. Cum l-a luat? One doors, last doors. one doors. Adică, I mean the last. Go fast. Wait him for defuse. I-am spus să aștepti. Mai are timp? Normal, Are. dar nu prost. Spre face acum. Că nu dă defuse. A, da, nu numai deși ar primi un glonț în cap. Deșteaptă. Era 7-2 pentru noi. Taci aia de acolo. Era 7-2 6, 1. pentru noi. 7-3. Că câștigat 3 la rând. Hai, ia. Hai să nu. Hai să da. Oh, perfect, butul are autosniper. Ce are botul? Auto. Zici să stai aici. 3 mersi de flash. Nu trebuie. Îmi dau flash și Bă, nu mai mie. headshot îmi dau ăștia, nu știu cum, ăștia au hack-ăi. Mhm. Mă duc B. Vai. Dă-i repede să iau butul. Dai de capul meu. Ha, haideți B, haideți B, că e liber. De că suntem amândoi morți. Man, go B. Adică am mers B degeaba. Da. Da.
Ia, a venit asta. O, vine asta de la Eurovision, ce faci? Mă ține pe mine aici. Cine de la Eurovision? Țiganul ăsta care se uită la mine și boschetar. E fix aici. Na, cam așa în gură ta. Ai aruncat AVP-ul aici? Nu, aruncat, nici nu cred că avea. Avea AVP-ul, Vezi că e unul site. da. Și unul la Eurotanus, cred. Bă, nu short. Mi-au văzut arma. Te văzut oricum de mult. 7 egal. Ce sorry, mă. Întreabă, ce cu soriul tău, bă? Acum te trezi. Aoleu, stare 10k! A bine că eu trebuie să iau bombă, bă. Ăsta are 21 cu 12 și a murit primul. Are și el momentele lui. Ia disarmă. Să vezi cum ne așteaptă unul. Da, ne așteaptă. Go! Unde e? Vezi că e acolo în tunel. Aoleu. Te-o luat. One top mid, one top of mid, 40 HP. Ăi, am dat în el tot. Frate! E 1B. Purple, what short? Or yellow? Mamă, vezi că vine unul short. Dar zi, anunță-i, că nu pot să tot anunț eu. One coming city Și unul short. and one short. Nice. Short, what short? Oh, city. Wow, leo. Just don't push him. Nice. Când ai bă, putut să dea dintr-o lovitură din aia, că eu am dat 40, eu 60 am dat. Era low. Da, dar au căzut, că altfel nu minți. Are și 161 ping ăsta. I try to win hard. SRI for DCS. Ce înseamnă DCS? Să-mi iau Deagle sau 5-7 și o grenadă. Nu știu, hai be cu mine. Nu pur și Hai simplu. be cu mine cineva. Vine Adi. Să-ți vezi că el iar pleacă în vacanță. Mamă, dacă mor. O, a crezut că te-o și luat, că acum urlam din nervi. Da, Da-te, Adi, nu fă bloc. tu faci. Da, nu-i fă bloc. Eu o fac, eu stau în fața ta și... Mersi că E B, dai- B. B, help. Da. Mersi că faci bloc bine. Mamă, mersi. Cu plăcere. Mi-am luat un ambot de la ăștia. Am luat tech. Eu fac Kiko. Toți avem cu tech. Mai puțin, Adi. Bă, cine găsește prinde, cam asta e ideea. Hai rush B, Adi. Adi, intră direct în tunel. Nu mai sta. Am flashbang. Dai flash, hai. Triangle flashbang. Mamă. Ce face mi? Mi-ai dat, ai dat 2 ori flash. Nu dat odată, o da și ei, înseamnă. It's B. Mamă, ce rupă ăștia. Mai are să stau pe aici. Mamă, dar cum rupă ăștia așa? N-am avut pic de țin, dar nu contează. Uite, nu, am buforă. Ce-au făcut ăștia? Încă 6 rând. Băi, nici n-am ajuns bine și ăștia au făcut deja 4 kill-uri. Ok. Nice. Full buy, my friend. Hai tot B. Adi, du-te tu pe lung, vine un B. Șcurița. Adi. Las, nu contează. Oricum câștigăm, dar e nașpa de scor. Sunt B ăștia. Cred. Ba nu, o dat Adi un flash bun. Nu vede. Chiorule. It's short! Fucking help me!
All short. Frate, nu pot să Wow, cum ți-ai dat seama? Cum mi-am dat seama? O să toți 4 numai pe mine și prostul ăla să te în spate. Ăsta face. Care Unde e ultimul? Care e ăsta că-l bat? E short. Edi, tu erai short mai înainte? Nu era el. Mi-a făcut unul bloc. A, să-mi bag piciorul că schimbam. Behind the doors. N-am putut. Bravo, de oricum. Au sărit toți 4 pe mine. E bun. Păcat că n-ai avut pe înainte. Eddie, don't drop. Go away. Da, e CT. He CT. Are lag. Bă, l-a omorât? Can you drop me, please? Ți-aș da eu, dar să văd dacă mai rămân ceva Drop bani. me. Asta. Nu mai rămân bani. Yellow. Ia-ți armură și un pistol și îți dropezi de la ăștia. Crede-mă că așa fac. Băi, eu n-am intrat toată ziua la căutat și îmi zice asta Estian că-s dispărut. Aoleu. Da. Unul de la noi mi-a dat flash mie. Un idiot. Hermain ăla. Cam așa în gura lui. Harmain. Hermine, bă! Mamă, nu l-am mai văzut pe ăla de sus. Suca bliet. Adile periculoso. Nu l-am văzut pe ăla de sus. Și nu l-aș pierde. Short. 20 HP. Bine, mă, mănânc 4. Good job. Bă, ce înseamnă să ai ag? Mă duc eu short, mă duc eu stand B. Hai, Edi, cu mine. Aoleu, cred că m-am răzgândit. Ai avut noroc. E bun, Emi, are ping? Eu? Mamă, ce Da, bun dar am ce- dat-o. Ai de capul meu, învață să dai flash-urile alea. Wow, toți B, n-ai ce face. Îți toți B? Da. Mai este 1, 2, 3, 4, 3. Cum să fie unul? Adică am luat eu pe 1. Mamă, ce bulan. Care e asta? Emi. Ce bulan, auzi? Bună noroc să nu Pe toți au bulan și hack, bă, nu știai? Hai din nou, B. Cel puțin toți pe care îi vede, Adi. Deci acolo am dat 2 glanțe și am făcut double kill. Ce s-a asta? Adi, alege. Asta e Ia banana. lea pe asta. Ești banana. Yes. aia. Păi o E banană. banană. Auzi, zic că e banană. Banană pe pistol. Da. Cine vrea pistoale antiglanț, da pe gratis. Eu o dat flash-ul bun, ești bun? Liber Parcă văd că acum. s-a. 90 într-un hit! Unde? One top of mid, 10 HP. Aici, uite la, cu AWP-ul acolo, uite la din fața ta. Mamma mia! L-am lovit din greșeală pe Adi, scuze. Luați pastile. Mi-ai scăzut 51. Bravo, Gian. Te-ai băgat în fața mea! Ești proste! Era în spatele tău. Ești prost, rău. Prostul, prostul care e prost. Când ai zis să mă dau? Puteai spui dă Ieri. în mine ca să dai după aia în ăla. Dar n-am văzut-te! Nu știu că ești în spatele meu. N-am ochi la spate. Bă, cel puțin câștigăm. Unde? Hai că mă duc cu... Mob. E, mi stai tu pe mie de acolo? Da.
N-ai putea să te duci prin B, că în B o să fie mare grijă. Aoleu. B1. A, frate, lasă-mă. Mamă, ce-am ratat tu nu acolo. vezi? Ești chiar? O sărit toată șatra pe mine. Băi, am mai multe așteptări la tine. Bun. Mai are Nu doi. știu cum să spun, dar am făcut. Ai făcut. Edi, ia un AVP. De unde să iau? De acolo, de piment. După ușă. Încă o rundă. Bulanul vorbește, Edi, bulanul vorbește. Acolo, aici. Așa. Acolo, aici. Dă-mi, te rog. Unde ești? Aici. Hai să intrăm. Ai, 50 de dolari îmi trebuie. Rush B, hai. 50 Rush B, de dolari ca please. să iei AVP-ul. Da, dar nu mă crezi. Bulanul vorbește. Cu dică l-am făcut 3 kill-uri, băi. Bulanul vorbește, cum am spus. Mhm. La tine ce Eu vor... nu mai pot, eu nu mai pot să-l văd pe omul ăla. Nici asta. Nici asta nu mă suportă. A, de ce ai făcut? Te-a luat cu neghevul. Mi-a dat flash. Car. Guceam. Nu mai vreau joc cu Dance 2. Dați Inferno după. După el. Joacă asta cu tine, Edi. Băi, du-te. Băi, Te-a deci trolat. am zis că asta e ultima rundă, ești prost. Păi poate. Dacă zicea, adică pierdem acum. Stai strâmb rău, am zis. Măcar a fost ultimul în viață. Fine skin. Juan Dig incoming. Ia să bate cineva în joc. Juan Dig. Nu cred că trebuia să fie Juan Dig. M-am pregătit. Juan. Și vrea... Să dea cineva un pe 250 ăsta. Asta de ce mi-arunc cu SPS-ul? Pentru că, nu știu. N-am avut ce faci. Bă, Are automatul? da, Țin unul, Medu. Edi, uite tu Medu. dar ce, mai văzut că joc cu Deagle și acum eu, dar ce să aici, sniper vostru? Revolver e mini sniper. Mamă, cum m-a luat prin... Deci, One mid. M-a luat prin smoke. Oi, am unul pe mid, dai. revolverul e fain numai pentru Pre-Fire. M-a luat prin smoke, nu-i corect. Emi, tu ești varză. Dar nu știu ce am. Web mini m-a luat prin smoke. Aoleu. One lord Thanos. Ce n-ai pus întâmplate? Clar treaba. O să fie 15-9. Nu pot spui că n-avem câștigul asigurat. Run. Ți se pare că la Da. joacă ăsta avem câștig asigurat? Uite-le că Au murit toți. Mamă, că spania ai fabela. Mamă, parcă vezi că pierdem acum 6 runde la rând. Doamne, mi-a luat bizonul din greșeală. Hai, doamne, mor. Buy me up. Buy me Emperor for something, please. I have. Ăsta se plânge când are bani. Da, și înainte când mă plângeam eu. Măi. Ai, vai ce glonț în cap îmi vine să-i dau. Oh, buy me something. Tu cu echipierul măsii. Adi, nu intra. Se moră diciul tău. Bă, cred că i-am lovit pe aia cu Deagle-ul, că am Și văzut. eu l-am lovit pe unul. Am Am văzut, văzut sânge pe perete. da și eu. Vedeți că bomba e. Hai man, că eu am tras aici cât... Unde e? Lower tunnels? Aia, unul.
Unul singur e acolo. Hai, adică știu cum poți să-l faci. Păi smoke-ul. Nu-i lower, Thanos. Ue, Stai, mă! sorry. A, tu ești. Ce sorry! Am crezut că e altul. Vreau să fac pre-fire. Cam atât cu acest episod, ne revedem data viitoare, pa.